frumosul trupesc, frumosul armoniilor, frumosul raportului. Toate acestea sunt frumuseți care sunt legate, cum spune Sfântul Ioan Gură de Aur, în chingile firii, sunt trecătoare. Dar Dumnezeu totuși ți le-a dat ca să le vezi. Și atunci zice El, pe ce să ne axăm? Să ne ducem către frumusețea sufletească, cea nevătămată de timp și de boală. Și atunci ne apropiem de frumosul fundamental creștin. Există o poveste minunată a Evului Mediu, în care țăranul, la masă, înconjurat de bogăție, îmbrăcată în aur, în tot ce era strălucitor de curaj, cu săbii, cu armuri, de frumusețe, o femeie superbă, și undeva un nenorocit îmbrăcat în zdrențe pe care scria fapta bună. Și vine moartea și spune, trebuie să mergi. Cum o să merg eu acum, spune țăranul? În plinul vieții mele tu mă iei, obraznico. Și că nu sunt obraznic, că sunt necesară, trebuie să pleci. Acum. Nu, ba da, o să pleci. Și dându-se seama țăranul că n-are nicio șansă și a spus, eu sunt moartea, trebuie să pleci, a început să plângă și a rugat-o, te rog în genunchi atunci, lasă-mă măcar, pentru că mi-e frică acolo unde mă duci. Mi-e frică să fiu singur, lasă-mă să fiu însoțit de cineva. Bine, te las, i-a spus moartea. Și s-a dus la curaj și a zis, însoțește-mă. Și curajul a zis, este pentru prima oară când am curaj, nu pot. I-a dus la bogăție și a zis, însoțește-mă tu, n-am cum să plătesc moartea. Mi-e frică. S-a dus la frumusețe și a zis, eu pălesc în fața morții. Și atunci s-a sculat omulețul acela mizerabil și a zis, las că vin eu cu tine. Era fapta bună. Fapta bună este nemuritoare. Frumosul dezmărginește. Frumosul feminin. A venit mama să mă vadă în armată. După 9 luni, aveți în caietul program Dan Puric soldat. Îl vedeți acolo, puteți râde în timpul liber, vine dat acasă ca să vă relaxați. Deschideți să vedeți ce față de cocean de porumb, am așa. Semicretin, stăteam în poziție, m-au făcut fruntaș la sfârșit. Vă dați seama, eu care trebuia să fiu general, da? Și că de-aia m-am pus pe copertă. Și când m-a văzut mama după 9 luni, atunci a venit inspecție de la Ministerul Apărării Naționale, 10 generali, 300 de colonei, toți stăteam așa. Nu mai mișcat, copacii mișcau, noi eram așa. Singurul care m-a mișcat prin uitat era un câine, care mai mergea pe acolo. Și noi eram toți, hai, drept, și în teroarea asta am auzit un glas, soldat Puric la mine. Ordonați, am făcut și o gafă îngrozitoare, că eram cu emoții, ne-a învățat unul gradele, zicea, bă, cu o stea mică sub locotenent, cu 2 stele locotenent, cu 3 stele, cu 2, o stea mare major, cu 2 stele mari, locotenent colonel, cu 3 stele colonel. Și a ieșit în pauză unul care era mai așa, și ce însemna frica, și a văzut un locotenent colonel cu 2 stele și ăsta, nenorocit, a zis, să trăiți tovarășul 2 maiori. Adică, eu am râs și Dumnezeu m-a pedepsit, pentru că frica intrase și în mine, paralizam. Și a zis, soldat la mine, ordonați, ordonați. Te duci la locotenentul major Rufă și îi spui să vină la unitate. Și noi când ne duceam acolo, alergam și când vedeam pe ăla, băteam pas de defilare așa. Și alergam acolo, înnebunit, l-am văzut pe tovarășul locotenent major Rufă, am făcut așa și Dumnezeu a zis, Puric, acum dai drumul. Tovarășul locotenent major, boarfă, permite să raportezi. Și mi-a zis, boarfă-i mă, tamă, nenorocitule. Dom'le, te schilodea. Era summitul, domne. N-ați văzut că summitul în România au plantat ăștia, tot slugile, panseluțe seara ca să se vadă că e frumos. Și au venit minoritățile, de care nu vorbim că nu-i voie politic corect, și le-au furat noaptea. Au furat. Și a doua zi, autoritățile de stat au pus un milițian, o panseluță, un milițian, o panseluță, un milițian. Nu știe la cine să te uiți, domne. Spuneți-le ăstora, domne, acum că văruiesc totul, domne. La mine când a venit comedia franceză, așa sunt pusee, comedia franceză la Teatrul Național acum câțiva ani, au zis imediat să văruim. Ne văd francezii. Ne văd francezii. Au schimbat pe primul secretar de partid cu francezii. Frica venea din altă parte. Acum vine Bruxelles-ul. Venea partidul, acum este o frică. Și vin francezii. Și și-au dat seama că n-au bani să văruiască totul. Și au văruit numai intrarea în cabină, toaleta, intrarea și restul l-au lăsat așa. Și am găsit un francez, cred că modificat nervos, care stătea la mine așa, era așa. Qu'est-ce que ça passe, monsieur? Je n'ai jamais vu quelque chose comme ça.
De ce a zis el că n-a văzut așa ceva? Pe perete era o familie de gândaci albi, toți. Da. I-a prins cu stropitoarea. Și familia pleca. În emigrație vrea să în Franța. Și ăsta nu văzuse gândaci albi la Discovery, la Animal Planet, n-au arătat, era. Și eu nu i-am explicat, știți că logica asta care ne-a rămas comunistă, la noi, eu vă spun în calitate de puric, că sunt prieten cu gândacii, la mine, înainte să intru să fac rolul, fac așa, du-te mă de aici, mă, că e cabina lui puric, mă, stai mă liniștit. Când se face dezinsecție la Național, toți gândacii, nu numai de la mine, pleacă toți cu familii, cu bagaje, la o peretă. Acolo se înmulțesc, niciodată nu fac împreună dezinsecția. Nu, niciodată. Și când fac aia dezinsecție, vin înmulțiți înapoi aici. Și România nu mai este din cercul acesta. România este o țară înbeznată, cum a zis un monah, înbeznată. Și ca să vedeți imaginea asta, îmi aduc aminte tot așa, acum vreo 10-12 ani, am fugit pe la o peretă, se oprise lumina, mizerie, nu mai știu ce, și pe scară, până era liftul, din întuneric am auzit așa o voce. Domnule, nu mă scoateți și pe mine de aici? Și până întuneric zic, Doamne, unde sunteți? În lift. Vorbeam în întuneric, era Hitchcock totul. Unde în lift, Doamnă? Aici, mai aproape. Parcă era foc, foc, apă, aer. Mai aproape. Și de când stați, Doamnă? De 2 ore. Păi, Doamnă, să vă scot. Păi da, asta ziceam, dacă mă puteți elibera. Elibera? Eram pe post de insurecție. Și nebunit, să vă spun cum e țara acum și cum este omul frumos, nu că e tovarășul purii frumos. Normal, am început să alerg prin teatru, era luni, era să alerg, am găsit un pompier, un Doamne, vă rog din suflet, zice, Doamne, blocat în lift, să mergi. Hai bă, lasă-mă în pace, mâine dimineață când vin mașiniștii, se pot? Este România îmbeznată, închisă în lift, de care nu se îngrijește nimeni. Domne, moare țara, domne. Domne, se jefuiește. Hai mă, lasă, facem de o Constituție, venim cu Parlamentul, îi mai și sună telefon, are 8 telefoane. Da, Fane, da, imediat. M-ați înțeles? Și atunci, prin asemenea imagini, vezi structura și fiziologia acestui neam. Și asta a spus că în clipa în care toți stăteam așa ca sturiuni în conservă, a venit mama. Și a zis, soldat, du-te la poartă că a venit maică ta să te vadă, schimb 2 vorbe și te duci înapoi, că nu e voie să intre. Și imaginea care a fost la poartă a fost a maternității absolute. A omului frumos, a frumuseții care încalcă legea frontal, legea imbecilă. Mama mea care m-a văzut că eram ca un stavrid, la un moment dat, eram în primele 9 luni de armată, pe urmă m-au îngrășat abuziv. Pentru imagine, știți, imaginea României în lumea. Așa ca să nu ies rupt. Și m-a văzut și a zis, dragă, vreau să vorbesc cu comandantul, nu se poate, vi l-am dat om normal și îl văd schelet. Și ăla care scrie așa, tovarăș, nu se poate, este inspecție aici. Și atunci tovarășul s-a pomenit cu o geantă în cap. Mă, nenorocitule, pe mine mă ții la ușă, care-s doctoriță și mă așteaptă bolnavi. Marș de aici, vino, dragă, cu mine. M-a luat și puiul mami, m-a făcut și puiul mami. Adică m-a umilit la 19 ani și mergeam prin curtea unității, ea cu geanta, îi dădea tot timpul în cap plutonierului. Înapoi, nenorocitule, nu mă ții pe mine, se poate așa ceva? Vorbea mama, croșca totală, care își apărea puricul. Și am ajuns la comandant, unde ăla s-a învrizit la fața la un colon și că stați în ușă, nu intră nimeni. Mă țin ușă, țintă de artilerie, dar ce crezi dumneata că o încă o poșetă în cap și lui ăla și a intrat. Și când a intrat am văzut o imagine, 10 generali care se duc la o hartă mare, unde era tot tratatul de la Varșovia cu beculețe aprinse, cu nebunii, cu sovietele, care au făcut așa. Nu le-a venit să creadă. Asta a fost ultima imagine. După o oră m-au chemat. Poftim înapoi la tovarășul comandant. Zic, mă leagă. Mă leagă, eram traumatizat, eram înnebunit, omorâțit. Eram înnebunit și am intrat. Când am deschis ușa, imaginea era apocaliptică, toți generalii deschiși la haină, mama le ghicea în cafea. Aveți? Da. Aveți una de ghindă aici, la o mare adunare, e o vulpe care vă pândește, ăia cu batiste nebuniți, tot tratatul de la Varșovia era în ceașca ei. Nebunii stăteau pe rând. Vă rog să vă puneți o dorință pe degetul mare și pe fundul, să vedeți cum stăteau generalii cu degetele ridicate ca lumânările de Paște, erau toți așa. Da? Și mama făcea strategii uriașe și spunea, Doamne, o clipă așteptați, aveți aici o floare,
l-a așternut într-o săptămână, sigur, ăla era terminat. Și la un moment dat, că a lucrat foarte mult, i-a căzut Batista jos și toți generalii după Batista. Și a zis, vai dragă, eu pare că sunt dezdemona și voi toți Otelo. Și atunci mi-am dat seama de forța uriașă a feminității care dezmărginea stupiditatea ca zonă. Imbecilitatea aia cu harta, care ne-a ținut în cușcă 50 de ani, era dezmărginită prin frumosul feminin. Era prin viața lor devenea mai importantă, harta lor, biografia lor. Ce forță imensă, extraordinară! Am mai spus, pe urmă, de această dezmărginire prin frumosul feminin, al tainei feminine, care este o altă imponderabilă. Am văzut-o tot în unitatea militară când s-a făcut mobilizarea. Cred că am povestit undeva pe la domnul Robert Lucescu. Noaptea s-a dat ordin 2000 de inși să fie mobilizați. Deci atac care venea din partea Occidentului și noi să luăm moldoveni să-i băgăm pe tun, direct. Și atunci s-au pomenit toți noaptea cu din astea, scoală băi, hai la unitate. Și cine băi băiete? Eu, tu, pac, l-a luat moldovean care nu mai înțelegea nimic din el și noaptea am dat cioreab la 2000 de soldați. Erau ăia cu rachiu, că e și fabrică de rachiu acolo, erau terminați, nu știu unde au ajuns. Mobilizarea avea să fie perfectă. A doua zi, dimineața la 8, a început ofensiva Mărășești feminină. Toate femeile, parcă s-au adunat așa, au venit cu cretiți, ciorbă de perișoare, pui, pături, au sărit gardul, hainuții, vină încoace, ai, așa, și au pus în zona, era o zonă cu pădurici, așa, acolo, cu gazon, cu nu mai știu ce, ca să nu se vadă secretele militare. Și acolo au făcut picnic. S-au așezat cu ciorbe, cu fripturi, cu nebunii și toți aia 2000 stăteau acolo jos și femeile dădeau de mâncare. Ia mama aici, că cine știe ce se întâmplă mâine, poimine să te duci pe front. Era dejun pe iarbă al lui Manet de 1.000.000 de ori mai valoros. Era dezmărginirea aceasta, indisciplina absolută și supremă pe care femeia a făcut-o în fața unei asemenea aberații. Era acolo și grijă maternă. Important este existența lui tovarășul Puric. Soldatul cu arma care trecea și nu-i venea să creadă că unitatea militară s-a transformat într-o creșă. Și vine un colonel la mine și îmi spune, soldat, pasă alergător la mine, du-te și bagă în unitate pe toți. Zic, eu. Zic, tu, ce mai aștepți? Și atunci eu m-am dus de imensitatea aia și după o tufă am văzut unul ăsta mai gras, așa, un moldovean care mânca, ciorbă de verișoare cu nevastă, zic, nu vă supărați, domnule, i-am spus și eu cu autoritatea, nu vreți să intrați în clubul unității? Și ăla s-a uitat așa din perișoară și a zis, fă, dă-i ceva de mâncare lui ăsta că e mort. Și s-a terminat.